Dai fa pură, mă. Ce? Dai fa pură, mă, că vă spun. Iubita! O ori dă și un greu. Unde plecăm, câtești? Nu mă vreau să nu ca spus cările. Unde plecăm? Eu nu vreau să știu. Cum știu? Stai, mă, uite. Unde e murit? Să e o vecină? Nu costă mă, Hai, mă, că nu cobor. mai cobor, bă, nu mai cobor. Ce-are? Strigă, vecină. Strigă, mă. Stai, mă, să vedem geam. Unde, mă? Aici, mă? Aici, sus? Bă, ascultă. Mâncare mi-i tot de gândă. Unde mâncare ce știi? Unde mă mă? Unde mâncare? Nu vezi. Păi, ce să-mi ochi? Nu mă gem. Bă, mor de cine ești prost. Ce să-mi pus să-mi mâncă spite? Te cuinte în camera noastră. A fost ăla, mă. Da, mă, dar pula mea, de unde că a fost direct? Ce, mă? De părere. Dă-i noastră, uite, da. Unde-i țara, băi, să mură, mă? Mă filmezi, mă, capul. Uitați, dragă, nu. Ai mars, bă. Nu-i pune pe Cine face asta? Pe Alex, că le fut în fund. Fac te scoza. Nimic cu nimic. Mă spun sincer, la m-a spupat nimeni la mare. Și a sărit cu adevărat, mă găsește cu mine. Strig. Vecină, dragă, vecină. Nu-i vecină, veri. E doamna angajat. Noi vorbim mulți cu război. Mulțumesc, frate. Mulțumesc. Ce